dușmanilor, vai! Vai, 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 dușmanilor! Vai, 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 câinilor! Așteptați ca câini în ploaie, credeți că cu mine moare, vai, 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 Para număr ca topăse, anal vorbe ca de-a special în dogumii. Așteptați ca câinii, așteptați ca câini în ploaie și credeți că gumii moare, vai, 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 vai. Gume! Apoi e vorbă cum zici un pânii, nu vor caie, că vreau câinii, nici câinii că vărstă, nici pânii nu știu că drag mor, mai văzut, va. Of și dușmanii nu știu că drag mor, normal, mai văzut, va. Totodată nu păse. Să mai dea cu o dată fără număr pentru gumii, pentru tot neamul, pentru... Anda pescă hanamici, anda pescă panși hanamici. Ales că cum într-o bufă, ande avem baftă la gute vărșântă. Amanes pescăverii. Mergem. Minor. Abre mama volte piana la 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 la. Meta magaste magana. Hai că țigănia mai că țigănia mai să pe versul prea mare, să pe versul prea mare. Vai, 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 mai n-aștiu sute chenala, le soare, de pe la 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 la. Mai mișto matto o șanso, deja mă vor că țigănia mare să perme sopra mare, să perme sopra mare. Periculoso se muore amor, vos primo o dușmana, dar există o vorbă mare, că cine mă
văd valoare, Bumiră de picioare. Aolea. Mai data ca dobăse. Anda pe scodat. Înțelegi că viața din gândea e garda opre. Haide, despostea cu... Haide și sabia. Să vedem o băs. În continuare, din gărel voles posteacul de a Canada încheală. Cu ajutorul de Deulesc. Anacistelescă ca căscă. Opaca. Ale scopus croici. Mai data că o văd fără număr. Sodele ia că-ți americană. Ca să înțeleagă și Dorina noastră. Îmi dă inimioara așa. Să mă duc tot înainte cât cu ochii voi vedea, vai, vai. Ce m-am săturat de toate, de atâta perversitate, vai, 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 vai. Și lasă-te și pe melodia frunză verde sau de cândă. O să mai jos un pic. O, la frunză verde sau de cândă. Vai, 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 oh, voi intenta fost leciuda. Lasă-mă să vorbesc. Hai oricine ce vă spune, oricine ce vă spune, cu mine rămâne, mâine dacă ar fi să mune, și atunci sunt campion. Și ce spune, se spune, ai numele lui tatăl meu, mai departe vă duc el. Ia, Doamne, de zilele mele și de-ai nu data putere, că te-ai dat al meu în viață, este forță și speranță. Mai dă o dată de să-ți fac. Și pentru Dorina nostru și familiuța lui, acestea nănașilor și la toată lumea prezentă.
frumos și două strofe din Cucule de la Banat. E major. Și așa. Bravo, Corine! Pentru toți, ferii mici, Ei, sono bello come quando a pescaveria, da pescaprano, da pesconeam. Am mâncat, am bactale, am mâncat copii tutal bactaloi, șalbă. Deci cu carte avem bactalo bote vorșane. O piciu. O internațională. Și când îmi bag la subțire, așa cum îmi place mie, cine știe ce-o mai fie, poate la mână-i murie, și noaptelui mai ia văzire. E mai de-a lui vostru Borănova. Au cât ar fi omul de tare, într-o secundă dispare. Hai, mi-e frică că mor și eu, mi-e frică că mor și eu, ca mâine mă-ntorc greu. Sânge negru închegat, sânge negru închegat, de la dușmani căpătat. O sânge negru închegat, de la dușmani căpătat. Dacă vii. O, păi, dacă ar fi să mor, eu le spun dușmanilor că rămân copiii mei și duce numele meu, așa cum am dus și eu numele lui tata mele. Ca după se fără numără. Eu că tu-i mai fi pe numele. Hai ca de-a să-mi decât dureța. Of, mamă, ca de să-mi decât dureța, s-ar o creastre ca mureța. Au câtele de mor bătut, peste toate m-am trecut. Peste toate am trecut, De-a fost greu, de-a fost ușor. De-a fost greu, de-a fost ușor, că așa faci un campion.
Și mai avem o singură strofă care spune așa. Oye, San Juan de Mayaclândul, e San Juan de Mayaclândul, intru ca să mă ia plânsul. Și nu plâng că sunt săracă, eu plâng că sunt supărat. Mă supără rău dușmanii, au făcut vreo 2-3 lei și acum nimeni ca ei. Vai, se gata o băse, pentru toată lumea prezent. Și pentru gustul Nicolae Magnific, o trăiască familiuța ta. Să ne ține Dumnezeu băsle, să fie sănătoși. O, nu mi-e frică că o să mor. O singură strofă, Sorin. Și duce numele meu, așa cum am dus și eu, numele meu, tatăl meu. Hai, Doamne, i-am dat de zilele mele și de lumii putere. O, mâine, dacă ar fi să mor, rămânem al meu fecior. Și o să duc steagul meu, așa cum am dus și eu, numele meu, tatăl meu.